clase, să-și iau o mică vacanță, așa, să ne putem răbări și noi. Suntem în Parcul Coroineanu și aici este și Centrul Cultural Municipal prezent, Biblioteca Municipală din Carianopol, prin doamna Vera Grigorescu, pe care o rugăm să ne spună ce se întâmplă astăzi aici, în spațiu special amenajat. După cum vedeți, dispunem de 3 spații, micuțe este adevărat, ne-am extins astăzi într-un alt chioșc. Aici avem câteva fetițe, deocamdată, au fost mai devreme mai mulți copii, au mers să deseneze, acum avem câteva fetițe care încearcă să rezolve câteva jocuri logice. Este vorba despre tangram. Au mai avut de completat o piramidă a alimentelor. Alimentele au fost poziționate într-o piramidă, la bază fiind diferite alimente care au fost așezate în funcție de importanța lor. Și colorăm, spunem povești, creăm povești cu diferite personaje cunoscute din poveștile citite de copii. Numai că noi le așezăm într-o altă ordine și le creăm o altă acțiune, o altă intrigă a poveștii. Pe copii ați încercat să îi puneți în situația de a spune ei povești? Da, sigur. Am avut la început o activitate cu ei. I-am rugat ca, pornind de la personaje cunoscute, să realizeze propria lor poveste. Adică să încerce la un moment dat să schimbe povestea și să ajungă la un alt deznodământ. Și a fost foarte frumos, pentru că ei au imaginație și fiecare a avut câte o idee destul de frumoasă. Așa cred și eu, copiii au imaginație, dar ei știu mai bine decât adulții ce așteaptă de la o poveste și ce ar trebui să spună personajele, cum să se comporte și ce deznodământ să aibă povestea. Încercăm să vorbim acum cu fetițele. Spune, cum te cheamă? Ionela. Și ce faci cu Ionela aici? Desenez pe Mowgli. Care e Mowgli? Așa, din ce poveste e Mowgli? Din Cartea Junglei? Da, tu ai citit povestea? Ai citit-o? Da. Sigur? Așa, și cu cine e Mowgli aici? Cu o fetiță. Cu o fetiță, și ce fac ei? Că eu nu știu povestea, n-am citit-o. Se plimbă. Se plimbă, așa, pe unde se plimbă? Pe acolo. Pe la ei. Pe la ei, pe acolo, printr-o pădure, cred, da? E o pădure. Și Mowgli ăsta ce e? Un personaj bun? E un personaj rău? Eu n-am citit și de asta te întreb. Așa, și ce face el? Cu cine trăiește el în pădurea aia acolo? Mai mult și mai mult. Cu animale. Cu animale, nu stă cu copii, el nu are copii să se joace și se joacă cu animalele. Da. Și ce animale știi tu de acolo din poveste? Cam mai am uitat. Le-ai cam uitat? Da. Da? Bine. Lasă, o rugăm pe doamna Vera să citească povestea Cartea Junglei aici, e cam lungă. Da. Așa, ca să-și amintească copiii. Bine. Tu ce faci aici? Cum te cheamă? Maria. Maria, tu ce faci, Maria? Construiesc. Ce construiești? Lampa lui Diogen. Ce fel de lampă? Lampa Lui Diogen. Diogen. Cine a fost Diogen ăsta? Le-am explicat că Diogen a fost un filozof antic care a ajuns la un moment dat într-o situație critică din cauza că împreună cu tatăl său ar fi falsificat niște acte legate de bani și a fost exilat. Acolo a trăit într-un fel de cutoi, pentru că nu mai avea unde să stea, nu avea nicio posibilitate să-și cumpere o casă sau o altă locuință. Și la un moment dat a fost întâlnit pe stradă cu această lampă. Întrebat fiind de ce poartă această lampă, el a spus: caut un om. Erau destui oameni în jurul lui, dar pentru că el nu considera chiar așa, a vrut să le dea o replică. Diogene, practic, este cel care pune bazele cinismului și el a criticat foarte mult societatea și moralurile în acea perioadă. Da, e cam complicată povestea pentru cei mici. Atunci tu construiești lampa asta ca să găsești cât mai mulți copii să te joci cu ei. Așa e? Da. Așa să faci. Bravo. Hai să mergem mai departe, ia să vedem. Aici ce avem? Cum te numești? Viviana.
Viviana. Viviana. Și ce faci tu, Viviana, aici? Am colorat formele și făceam adunări ceva. Tu știi să faci adunări și scăderi? Da. Ești la școală? Am terminat grădinița la toamnă. Foarte bine. Păi ești deja mare. Și ce avem mai aici? Ce forme sunt astea aici? Aici am colorat ou de Paște cu flori și aici Foarte frumos. Și aici ai făcut și ai adunat. am adunat aici Așa. numărul 8, Da. 7, 9, 10. Aici ce sunt? Aici sunt Cercuri. și Sunt 7, da? 7, aici sunt triunghiuri Și sunt 9. aici sunt pătrate și sunt 10. Așa, și aici? Aici Mai avem sunt- forme. Ce sunt astea? Aici sunt două prăjituri, aici am făcut Bravo! 6. Ce sunt astea aici? Ce sunt? Morcov. Morcovi sunt, da. Și 6 morcovi. Bravo! aici 8 căpșuni, Hai de mine, da? Și astea ce sunt? 9 gărgărițe. Gărgărițe. Foarte. Deci tu știi și ce sunt și știi să și socotești. Aici n-ai terminat, da? Încă o mulțumire, doamna Vera. Am terminat. Ai terminat? Zice N-ai să coloratori. colorez, ba da, păi astea trebuia să le încercuiesc că sunt animale sălbatice, aici scrie, așa scrie. Scrie să colorezi numai animalele domestice. Bravo, Vivian. Am încercuit O ureche, ce? Ce? O ureche sau ce? ureche, ureche. care ne face să auzim. Da. Am tăiat organul care ne face să Mirosim. Cum se numește organul care ne face să mirosim? Nasul. Nasul este, și am sigur. colorat tot. Aha. Ochiul e animal domestic? Nu, așa zice să colorez. Așa spune, asta e solicitarea, am înțeles. Și aici? Aici am colorat dreptunghiul cu O culoare. o culoare, cercurile cu Altă și aici culoare? fundița cu galben și Bravo. Și asta cum se numește de aici, știi? Curcubeu, da. Și aici am făcut literele care încep cu fiecare culoare. Și care toate la un loc Care- formează cuvântul? Curcubeu. Aoleu, ia să citim acolo, ce scrie? R, O, G, V, A, I, V, rogvai, da? Da. Deci toate astea la un loc, rogvai. Mulțumesc frumos! Mergem mai departe acum. E, porniți și opriți și porniți. Nu L-am mai oprit și l-am pornit. Da? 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 De la cei mici care colorează forme geometrice, descoperă adunarea și scăderea. Am ajuns aici la Adunarea și scăderea în pictură. situație în care copiii ce fac? Nu mai colorează, ci Adună și desenează. din natură. Ia să vedem ce facem aici, domnul Viorel Chirea. Păi încercăm să dialogăm cu elementele de limbaj Oho, în mijlocul e naturii. complicat, da? Da, încercăm să... complicat pentru noi, pentru tineri se pare că nu e atât de complicat, pentru că ei învață să traducă, dacă vezi, natura și să o aducă pe planșetele lor mititele într-o formă inedită. La nivel de linie, la nivel de culoare, la nivel de... Deocamdată, astăzi am hotărât să facem numai desen pictural. Adică numai în creion și fără gumă. Ca și cum am fi uitat guma acasă și atunci încercăm să ne ferim de accidente. Iar dacă apar accidentele, să nu le folosim împotriva noastră, ci în favoarea noastră. Pentru noi. Păi da. Foarte interesant. Și le-ai dat o temă anume sau ei din imaginația lor, din ceea ce vor ei să pună pe hârtie? Astăzi e tema liberă, deci azi se poate lucra, se poate respira, dar de săptămâna viitoare tema va fi un pic obligatorie, pentru că încercăm pe urmă să facem o traducere și o trimitere pe culoare. Capitol mai Deci aparte. să înțeleg că astăzi e pregătirea, trebuie să-și asume niște cunoștințe, adică nu pot să treacă foarte brusc într-o tehnică din asta avansată de desen, nu? Bineînțeles. Iar Și, da, da.
Iar pe urmă, marele câștig, eu așa îndrăznesc să sper, este un loc bine meritat în atelierul de pictură. Eu cred că ochiul tău profesionist va descoperi imediat un talent pe care să-l atragi către atelierul de pictură, nu? Să știți, deja Se simte ceva? Deja sunt invidioși pe câțiva dintre copii. Aha, Da. aha. Nu, sunt foarte buni pentru vârsta lor și promit foarte, foarte mult. Sper ca și mai departe programul lor de lucru să le permită un puțin timp și pentru atelierul de pictură. E foarte bine. Par destul de concentrați așa și cred că le place, deși e foarte, foarte cald, parcă își găsesc așa o bucurie. Nu știu, se vede că sunt destul de concentrați. Oh, da. Să vorbim puțin așa cu ei, da? Ia să vedem Chiar aici. și bine. Nu știu, ce este? Cum te numești tu? Cum te cheamă? Iobet. Și ce este? Ce e asta? Asta cu o rachetă. O rachetă este extraordinar. Și unde zboară racheta? Zboară racheta asta unde se duce? Sus unde se duce? În sei. În cer. Și tu ai mai văzut rachetă până acum? Nu. Nu ai mai văzut? Și ai făcut-o așa din... cum îți închipui tu că e o rachetă? Da. Nu te cred. Păi te seamănă cu o rachetă. Cum să nu te cred că tu n-ai mai văzut o rachetă până acum? Am făcut două. Ai făcut și două rachete și tu spui că n-ai văzut nicio rachetă până Da, acum. m-am făcut una și acum o să acasă. Deci eu tot cred că tu ai mai văzut o rachetă. Pe tine cum te cheamă? David. David. Tu ai văzut o rachetă, David? Spune că tu ai văzut. Eu cred că tu ai văzut rachetă până Cred că acum. la televizor. Păi la televizor, normal, sigur că la televizor. Și ce este? Ce e acolo? E un om? O lună. Nu, o lună. Vai, ce frumos Care ai făcut. pescuiește. Foarte frumos. Da, pescuiește. Extraordinar, Magnific. David. Dar cum ți-a venit ție așa un om care stă pe lună și să... Păi unde pescuiește? Ajunge în apă? Undița lui? Pe undiță cât e undița? Dar tu ai pescuit vreodată? Da. Așa? Eu i-am invitat pe tati să pescuiască. Păi de ce tu nu ai vrut să ții undița în mână? Ba da, am vrut. Păi și tu pescuiești sau tati pescuiește? Cine? Eu am pescuit amândoi. Ce? Ia spune un pește pe care l-ai pescuit tu. Eu n-am pescuit nimic. Eu n-am prins nimic decât tati. Și tati ce-a prins? Ia să vedem. Un pește Pește. mare? Destul de mare. Aha. Și ce-ați făcut cu el? L-am mâncat. L-ați luat acasă și l-ați mâncat? Sau l-ați aruncat la loc în apă? Nu l-am mâncat. Nu, l-ați băgat la burtică. Da. Și atât ai făcut un desen? E foarte frumos desenul tău și foarte sugestiv. Și ce mai vrei să faci alt desen? Da. Așa, la Și ce te eu. gândești? Și eu mai dau. Te gândești acum, da? Da. Da. Hai să vedem aici și avem. Cum te numești? Mă numesc Ada și Ada. doi băieți care joacă tenis pe masă în natură. Foarte interesant. În natură. Ia uite. Numai băieții joacă tenis de masă? V-am și vede, dar... Tu ai vrut așa, te-ai gândit că băieții sunt mai potriviți pentru sportul ăsta, așa e? Da, și Da? e E mai ușor pentru băieți, da, și fetele pot să. Foarte frumos. Pe tine cum te cheamă? Mă numesc Răgălie Lorena Georgiana. Lorena. Tu ce ai făcut, Lorena, aici? Am făcut aici un bloc mai în depărtare, Da. un căpățel cu niște flori, o fetiță, aici o stradă, niște păsărele, un soare Foarte și frumos. Da. Foarte frumos. Da. E foarte bine că lângă blocul ăsta mare ai făcut un căpăcel verde, așa ca să fie aerul curat, da? Zici că Tine cum te cheamă? Emma. Tu ce ai făcut, Emma, aici? Eu am desenat toamna, tot cu prințesa toamnă. Ce are frunze? Ce are pe aici? Are frunze pe robe. Frunze, o filită, așa de toamnă, da? Dar e frumoasă toamna asta, da? Așa. Am făcut niște copăcei cu de toamnă, păsările care pleacă în țările calde, soarele care este printre noi. Aha. Și noi așteptăm norii așa să mai răcorească un pic foarte frumos. Da, foarte frumos. Mai departe, ia să vedem. Pe tine cum te cheamă? Lore, ce ai făcut-o la aici? Tu ai făcut o prințesă? Ce ai făcut?
O prințesă frumoasă. E dintr-o poveste anume? Cum se numește prințesa ta? Frozen? Aha, și ce face ea așa? De ce e bună prințesa asta? Face fulgi de zăpadă. Face fulgi de zăpadă? Și cu fulgi de zăpadă tu ai făcut acolo un om de zăpadă. Ei au așa o legătură? Nu cumva împiedică să nu topească soarele omul de zăpadă? Da. Așa, foarte bine. Ca să se mențină acolo, răcoros. Deja aici avem culoare. Cum te cheamă? Diana. Diana. Păi ce avem aici, Diana, O noi? prințesă, dar nu e dintr-un desen anumit. Ai o prințesă așa cum ți-o închipui tu? Da, Cum așa ai mi-am vrea tu să imaginat. arate Da. prințesele? Da. Așa. Și Are acolo un e un castel în care se joacă ea, da? Da. Și floarea asta aici ce? Este pe rochița ei. Așa. La mult flori. Îi plac florile. Da. Mi-a venit ideea să-i pun numele Rose. Roz, așa, de la floarea aia care este roz. Foarte frumos. Și a făcut aici cu acuarelă, da? Da, așa, m-a făcut cu niște creioane pe Aha. Și faci combinația așa între ca să-i acuarele fac și umbre. să-i faci umbre. Foarte frumos. Și uite că trecem așa. Îmi place foarte mult să desenez. Fii atentă că pune ochiul pe tine, Viorel, și o să te ia la, nu dânsul, Viorel, acolo, domnul Da, știu. profesor, da? Și o să te ia acolo. Păi deja trecem la tehnici avansate. Am luat-o așa de la schițe, un creion, prințese, prinț, acuarelă. Ei, și aici ce avem? Cum se numește? Ioana, Ioana, ce Ioana aici? E destul de complicat. prima mea încercare de cubism. Cubis? Și nu știu cât de bine iese. Trebuie să iasă foarte bine, să știi. Până acum copiii mi-au spus că este o rață cu care cântă la harpă. Dar cred că tocmai asta e special în cubism, că fiecare își imaginează exact ce vrea. Sigur că da. Și cu atât mai interesant dacă fiecare vede altceva aici în așa. Și ce ai folosit tu aici? Ce acuarelă? Tempera. Numai tempera, da. Te-a influențat ceva anume? De unde ți-a venit ideea asta de a duce desenul tău spre cubism, așa? Păi am vrut să văd în ce constă tehnica și am zis că să fac. Adică am luat pur și simplu două obiecte și le-am descompus și am încercat să le inclus la loc. Sper să iasă ceva de Sigur va ieși ceva. Domnul profesor, ce zice? Până acum spune că e ok. Deci ăsta e un semn bun. Sper că da. O să-l întrebăm și pe el. Deci aici, cum te cheamă? Maria, ce face Maria aici? Desenez alb-negru. Mai tematic. Ce tema ai ales aici? Colț din parcă. Un colț din parc. E undeva mai departe sau și zona asta în care Mai departe, ceva dar mai am dat departe? anumite locuri. Dar m-am amestecat. De aici au A dus tot ce ți-a plăcut ție aici în parc mai mult și mai mult, aici pe foaia ta de hârtie și o să colorezi sau rămâne în alb-negru? rămâne ales. Foarte frumos. Da. Nu mai avem aici cineva și pregătește o floare. Aurelia, tu ce faci, Aurelia? O căsuță frumoasă. Și unde e căsuța asta? Așa într-un peisaj anume sau doar o căsuță vrei să faci? O căsuță într-un parc. Într-un parc, în parcul nostru sau așa într-un parc din parcul imaginație? Bravo, foarte frumos, Aurelia. Hai, să-l vedem și mai târziu. Da. Iată un timp al copiilor în nebunia asta de căldură, în care ei se răcoresc și se relaxează prin intermediul foii de hârtie, a creionelor colorate, a creionului negru, a vopselelor tempera și e un lucru, cred eu, extraordinar și un mare câștig pentru ei că își descoperă dorința asta de a desena. Am fi vrut să fie mai mulți copii aici, dar probabil căldura îi împiedică pe părinți să îi aducă. Papa ce bine, așa? E foarte interesant, acum nu știu dacă întâmplarea sau așa a fost stabilit, gradual am mers cu desenele, încât am ajuns acolo la
ceva elemente de cubism, de... Da. Da, foarte interesant. E o întâmplare sau... E o întâmplare întâmplătoare care este făcută intenționat. De ce? Pentru că, de fapt, sincer, abstractizarea începe de la ei. Pentru că, prin simpla formă de traducere a naturii în trăsătura de creion, se ajunge la o lume aparte. De fapt, pictura e o lume aparte. E o altă formă de trăire, de expresie. Așa cum un adult sau un tânăr fie că sunt expoziție la nivel de lume, la nivel de culoare, tot așa și cei mici, poate din dorința de a lucra mai ușor, încearcă să sintetizeze cumva ceea ce văd din mijlocul naturii. Deci, practic, cubismul începe de la sinteză, de aici. Deci nu ne axăm neapărat pe cubism. E foarte interesant. Mă gândesc că dacă învățământul ăsta al nostru românesc s-ar schimba odată și odată și i-ar pune pe copii mai mult în situația asta, de a descoperi singuri, de a-și pune singuri gândurile pe hârtie, fie că prin desen, prin scriere pur și simplu sau orice fel de demers artistic, am fi foarte surprins să descoperim cât de inteligenți sunt copiii și că de multe ori chiar ne depășesc pe noi în observații și în ceea ce fac. Trebuie să recunosc că am încercat să-i pun în dificultate și la un moment dat m-a pus pe mine dificultate. Plecând de la elementul firesc, concret, noi pe pământ și ajungând la navete spațiale, la ce vor ei, am încercat să gândim puțin altfel și mi-am dat seama că de fapt cunosc mult mai mult decât ne-am dicționat noi să credem. Tocmai că îi luăm ca pe niște copii, dar dincolo de fața asta așa copilăroasă se ascund niște lucruri de care ne bucurăm. Mă scuzați, cred că am o intervenție. Ce mă bucur că nu m-a întrebat niciunul dacă poate să intre pe Facebook. Nici să nu te întrebi, sper. Să m-ați plătit pe puțin. Mulțumim frumos. Mulțumim. Deci, ce mai fac?